Suntem într-o sală de cinema, noi, cei de la Festivalul Național de Teatru, aflat la cea de-a 25-a ediție, o ediție pe care i-am dedicat-o personalității remarcabile a omului de cultură Lucian Pintilie. Fără existența dumnealui în teatru, probabil că nimic din ce se mai întâmplă astăzi nu ar fi avut energia și vibrația, rafinamentul, complexitatea. Fondator de școală, de teatru, de film, magnet pentru întâlnirea cu mari actori, artist care a suportat probabil cele mai dure și agresive atitudini ale perioadei comuniste, ale cenzurii, ale securității. Istoria acestui destin este una dintre cele mai tulburătoare. Pentru generația mea și nu numai, Lucian Pintilie este un model exemplar. Îi facem această reverență și am hotărât să proiectăm, nu la televiziune, ci într-o sală de cinematograf, pe un ecran, așa cum merită, unul din filmele excepționale de Cetra Clopotele Mitică. Vedeți un cadou pe care l-am primit de la Florin Țolaș. Ne-a pus la dispoziție aceste filme alb-negru care pe noi ne-au tulburat. Sunt fotografii din timpul filmărilor. Foarte mulți nu le-au văzut. Ne introduc în starea acestui film și el cu un destin pe care îl cunoașteți. Vreau să mulțumesc Ucinului și lui Laurențiu Damian pentru această găzduire a proiecției cu De Cetra Clopotele Mitică. Vreau să îi mulțumesc lui Lucian Pintilie că a acceptat să petreacă o seară aici cu noi. Vreau să-i mulțumesc pentru prezența în Festivalul Național de Teatru, pentru tot ce continui să învăț de la domnia sa. Și vreau să-i mulțumesc lui Marie-France Ionesco pentru sprijinul discret, dar temeinic în ultimii ani, pe care mi l-a acordat și mie cu generozitate. Domnule Laurențiu Damian. Bună seara! Bună seara, doamnă Marie-France Ionesco! Bună seara, domnule Lucian Pintilie! Bună seara, domnule Mircea Diaconu! Bună seara pentru toți! Eu vă mulțumesc foarte mult că sunteți aici și să nu avem niciun moment sentimentul că sala nu este plină. Enescu spunea că dacă are în sală un singur spectator, el va cânta. Am ales într-un fel spectatorii din seara asta. De Cetra Clopotele Mitică, de frânghie, domnule, are o anumită conotație. Anume, este un film făcut în anii 80, care a stat până în anii 90, într-un seif în Ministerul Culturii și Educației Socialiste. Nu a stat într-o arhivă, chiar dacă ar fi putut să fie pe acea cutie la arhivă cuvântul cenzurat. A stat într-un seif pentru că, de fapt, De Cetra Clopotele era revenirea maestrului Lucian Pintilie în România și în cinematografia românească, după ce ne dăduse acea operă Reconstituirea. Aș vrea să vă spun că dacă ar trebui să fim extrem de corecți și extrem de atenți la ceea ce înseamnă mari festivaluri și mari premii, într-un palmares subiectiv ar figura următoarele premii. Premiul Palme d'Or pentru cel mai bun film, Balanța. Al doilea Palme d'Or, Moartea domnului Lăzărescu. Al treilea Palme d'Or, 4 luni, 3 săptămâni și 2 zile. Discuția în legătură cu Balanța este foarte, foarte interesantă și probabil că domnul Pintilie o să o scrie cândva. Și tocmai de aceea
zona care astăzi unește filmul cu teatrul este zona lui Caragiale. Îi mulțumesc că a venit, îi mulțumesc că este alături de noi, îi doresc sănătate și îi doresc să rămână cu aceeași bucurie a privirii și cu aceeași luciditate a privirii care a avut-o întotdeauna. În rând să fiu eu, de asemenea, că de-aia suntem aici. E foarte corect ce spunea George Enescu, se dovedește odată în plus. Un singur om dintr-o sală, dacă te ascultă și te înțelege, e destul, chiar dacă sala e plină. Câteodată sala e plină ochi și nu te înțelege decât un om. Sau doi, sau poate nici atâta. Deci e important ca cineva să te înțeleagă. Atât. Probabil că am să scriu mult despre, nu despre domnul Pintilie, ci despre tot ce a fost în jurul acestui nume, simbol, esență. Au fost atât de multe lucruri, atât de multe întâmplări, atât de multe alte personaje care prin conexiune și, din păcate, activitate concretă au contat și în bine, dar mai ales în rău, în tot ceea ce înseamnă Lucian Pintilie pentru noi, românii, pentru istoria culturii românești. Contextul contează. Anii 80, cum spunea Laurențiu Damian, au însemnat chiar 1980, întoarcerea Lucian Pintilie. Da, plecarea. Nu s-a vorbit, nu s-a scris, nu se știe aproape nimic despre aceste lucruri. Nu s-au comentat în România deloc. La vremea la care spectacolul numit Revizorul, care a făcut pârtie în cultura teatrală românească, era vârful, și cred că a rămas de departe vârful teatrului românesc, eu aveam 22 de ani neîmpliniți. Și țin minte, pentru că la vârsta aceea țin minte totul, fiecare clipă, fiecare personaj, fiecare întâmplare. A fost o ședință după spectacolul Revizorul la Muzeul de Istorie al orașului București, vis-a-vis de universitate, care a durat 9 sau 10 ore, de dimineață până seara, și în care Teatrul Bulandra a fost sfârtecat pur și simplu și această faptă rușinoasă, genială, numită Revizorul, a fost disecată după stilul stalinist. Repet, aveam 21 de ani și jumătate și țin minte fiecare clipă. N-a vorbit nimeni despre acea întâmplare și acea zi. Țin minte tot și n-am să scriu și n-am să povestesc decât când ultimul dintre participanții activi, în sensul rău, nu va mai fi. Pentru că încă unii trăiesc. De aceea întoarcerea domnului Pintilie a fost ca un fel de încercare de împăcare a tuturor autorităților cu fenomenul Pintilie. În 80 a primit să facă acest film. A fost o minune că se făcea. Toată lumea Bucureștiului de vremea aceea era încântată, fericită, activă, comentau, voiau să vină, să asiste la filmări, să vadă, să asculte vorbele minunatele, genialele cuvinte sau fraze pe care le va spune Pintilie în timp ce va lucra acel film. Au venit și au luat sandwich-uri, era îngrozitor de frig, era iarna lui 80. După o vreme, pentru că domnul Pintilie nu spunea neapărat lucruri care trebuiau notate, spunea lucruri normale, firești, de lucru, ba mai mult, nu lăsa pe nimeni să intre în platou, să asiste la repetițiile cu actorii. Nu era decât operatorul, domnul Pintilie, Florin Mihailescu, operatorul, domnul Pintilie și noi actorii. Atât. Și după vreme au plecat. Nu aveau încotro. După vreo 2 săptămâni, dacă nu mă înșel, a venit primul material filmat. La vremea aceea se filma, era în casetă, pelicula, pleca la Buftea, se developa, se temea toată lumea să nu se zgârie. Azi nu se mai zgârie nimic, cum știți foarte bine. Electronica a avansat. Ei, și a venit primul rând de material. Și domnul Pintilie dimineața a plecat la Buftea să vadă primul material, 2 săptămâni sau 3 de filmare. A venit, noi l-am așteptat pe la prânz, foarte enervat, supărat, nu vorbea. Și la un moment dat, nu știu cine, l-a întrebat, dar ce s-a întâmplat? Cred că domnul Revengiuc a îndrăznit. Și a spus următorul lucru. A zis, am văzut materialul și cred că am ratat filmul. Și
Pentru că am vrut să fiți niște lichele. Voi trebuia să fiți niște lichele. Dar sunteți atât de simpatici și era plin de nervi la modul propriu. Acum, cred că asta era cheia, de fapt. Și este cheia cu care acest film, această poveste filmată, a descuiat generații întregi. Faptul că nu sunt mulți în clipa asta în sală înseamnă, după părerea mea, că l-au văzut și copiii, cred, în România. Deci acest film este văzut și paravăzut. Și pe telefoanele mobile, la un moment dat, au fost bucăți de sunet din filmul ăsta. Este unul dintre filmele cele mai vizionate în România. Deci, asta vreau să vă spun. Vă mai spun un singur lucru. Repet, sunt atât de multe lucruri pe care îmi doresc să le scriu și o să o fac la un moment dat. Făceam posincron, ceea ce înseamnă sunetul de după. Și îl făceam. Și la un moment dat, eu am spus, dar așa am crezut în clipa aia. Mi-am dat seama în clipa aceea. Și era aproape toată distribuția, într-o secvență de grup. Și am spus, dom'le, uitați, părerea mea este că dacă niciunul dintre noi nu va mai face nimic, toată viața și cariera lui de actor n-are nicio importanță. Că acest film e tot ce-ți poți dori de la o întreagă carieră în profesia asta. Ceva mai mult nu se poate, ceva mai bine nu se poate. Acest film are mai multe rânduri, mai multe straturi, de sunet chiar. Deci e o poveste în față, se aud din spate alte vorbe. Este o lume construită din toate nivelele. Dacă te uiți atent și poți să-l vezi de mai multe ori și nu mai asculți, te concentrezi, să nu mai asculți exact replicile personajelor principale, să vezi că în spate se întâmplă încă alte povești. Este fabulos filmul. În fine, eu pentru că am jucat în el, n-am voie să-l laud și nici nu o să o fac. Sunt fericit că l avem pe domnul Pintilie, sunt fericit că șansa vieții mele a fost să trec și eu prin lumea aceea, să stau și eu alături, pentru o vreme, din păcate, pentru că soarta ne-a zbuciumat pe toți și ne-a împrăștiat peste tot pe toți. Faptul că ne-am adunat în acest film și că acest film va rămâne și după ce nu vom mai fi, niciunul dintre noi, cei care am jucat în el, e, într-un fel, o liniște pentru mine. Sunt fericit și să ne vedem cu bine. Ascunde-te, iute! Uite-l, uite-l! Păi ăsta crăcănel! Păi ce caută crăcănel aici? Ascunde-te, noi de aici, hai! Hei, te duci? Da! Păi chestia asta cum rămâne? Mai vorbim noi! Păi da, du-te, dracu! Să fie vom ăsta, Joică? Auzi, mă rog, cine e persoana? E o damă. Damă. O văz eu că e damă, dar cine e? Spune mai târziu. Aici este domnul Nae Frizeru? Da, aici este, dar nu e acasă.